adică să avem de-a face. Și pentru asta avem la dispoziție hârtie de turnesol, prin care vom măsura pH-ul. Haideți să vedem cum se colorează hârtia noastră și cât de bună este apa. Deci este undeva între 5,5 și 6, dacă corect. 5,5 și 6, adică pH-ul este identic cu cel al urinei umane. Cam asta avem de la rețea. Ar trebui să fie măcar 7, dacă nu mai mult, adică să avem de-a face cu o apă alcalină. La chiuvete curge apă acidă, care nu e așa potabilă cum se spune. În același timp putem să măsurăm și potențialul electric, adică să vedem cât de antioxidantă e apa. Avem la dispoziție un OR pe metru sau milivoltmetru este de fapt, măsoară încărcătura electrică a apei. Și să vedem dacă este cu plus sau cu minus. La București se pare că oamenii beau o apă proastă. Este cu mult Plus 352. 307, așa. Să vedem la cât se oprește. 400. Aoleu. – 490, 500 și... 528, 530 și ceva. Aoleu. Deci e o apă foarte proastă, din păcate. E o apă care este omorâtă. 537. Cred că s-a înțeles ce. Apa are un potențial electric pozitiv, adică total dăunător, datorită faptului că în apa de la rețea se adaugă clor pentru a distruge microorganismele și se adaugă policloră de aluminiu pentru a aduna cumva particulele de nămol, de noroi. Dacă avem de-a face cu zile mai ploioase, cu atât mai mult clor și policloră de aluminiu se adaugă. Putem să verificăm puțin ce se întâmplă cu acest potențial electric al apei, pentru că nu avem la dispoziție clor, clorul e gaz, e greu de lucrat cu el, dar avem la dispoziție iod. În tabelul elementelor chimice, clorul și iodul sunt în aceeași grupă. Ele reușesc să dea apei cam aceeași încărcătură electrică și voi adăuga un pic de tinctură de iod în apa noastră. Să vedem ce se întâmplă cu valoarea. Potențialul electric al iodului este cam de 490-500. Deci de data asta iodul n-a stricat apa, a îmbunătățit-o, că a fost 500 și mult peste 500, e doar 500 și un pic acum. În acest moment intră în joc, dacă pot să mă exprim așa, compania Coral, care în urmă cu 17 ani s-a lansat pe piață cu un singur produs. Este vorba de pudra de coral. Coral de Sango, de mare adâncime, e o fosilă acum. Și, practic, avem la dispoziție pliculețe cu pudră de coral care îmbunătățesc considerabil calitățile apei. Un astfel de pliculeț îmbunătățește 1 litru până la 1 litru și jumătate de apă în câteva minute, 5-10 minute. Datorită porozității pe care o are, în primul rând, este sorbent de toxine și haideți să vedem ce se întâmplă cu această apă în care punem pliculețul de pudră de coral. Și, în primul rând, absorbe impuritățile din apă. După aceasta, încep să se întâmple și mai multe lucruri bune. Și mai multe lucruri bune, pentru că pudra de coral eliberează în apă o anumită cantitate de minerale ionice. E foarte interesant că sunt aceleași minerale care există în corpul uman, peste 70 și ceva, și mai mult de atât sunt în aceeași proporție, adică calciu pe primul loc, magneziu al doilea, fosfor și ce mai urmează. Nu o să le numerăm pe toate 70, că nu are sens.
Dar deja puteți să vedeți ce se întâmplă cu încărcătura electrică a apei. De la 500 și a scăzut și o să ajungă pe la minus 200, poate chiar mai mult. Cu cât e mai cu minus, cu atât apa e mai vie, cu atât e mai puternic antioxidantă. Scade, scade, la minus 7. Minus 70 deja. Cred că s-a înțeles ideea. Deja a trecut de minus 100, deci cu cât este mai mult cu minus, cu atât apa e mai puternic antioxidantă. Primele avantaje ale consumului de apă alcalină, alcalinizată cu pudră de coral, se văd după primele 2-3 zile și e simplu de înțeles de ce. Pentru că mineralele care sunt eliberate